Bago, Mari, bago! Dai tu bagele! Bago, Mari! Yes! Nu te rog, nu te rog. Hai te vine. Cu partea în fața. Aolea, dacă e femeie, știe cum trebuie. Domnule, trebuie să luăm lecții, mă. Hai, bură, ți-ești pe partea elaltă. Aici? Au! Îi băgă în strâmbare, ai zis tu, Gauri. Nu, dar... Sună că mă botește mâna Cristi. Păi ai băgat-o ăsta. Nu, mai jos. Mai jos, așa. Ce faci, Mari? Vrei să-ți dai drumul mai repede? Nu-i grăboi, frate, că stau ca și pe mai mă nu. Pula mea, nu pula mea. Da, n-ai avut o acasă?